aici, lângă Național Arena. Suntem într-o zonă centrală a Bucureștiului. Aici avem o frunză care se află în zona centrală a Bucureștiului. Avem Național Arena. Da, echipa de filmare nu vrea să apară pe cameră, așa că o vom ține afară. Avem domnul nostru, Rosin Soran. Toată lumea știe cine sunt eu, căci am mulți fani în lumea asta mare, care nu e prea mare, dar e prea mică. Și vreau să plec din țara asta, nu mai suport țara asta, este o țară plină de așa. Și vreau să, ok, s-a înregistrat, da? Și vreau să vând terenul. Am un teren, după cum se vede, este în imediată apropiere a Național Arena. Uitați, acesta este terenul, o să îl împrejmuiesc, da? După cum vedeți aici, avem de la Centrul Național de Formare și Perfecționare da? Avem apă curentă, avem gaze, avem de toate, baia un pic în clădire mai încolo, deci dacă aveți nevoie se poate rezolva foarte simplu această problemă. Eu vreau să plec din țară, îmi vând acest teren la un pic mai jos de prețul pieței, pentru că vreau să scap repede de el. Aici aveți vecini, niște sportivi de performanță. Da, deci băieții sunt ok, nu este nicio problemă. Acolo iar niște vecini ok. Lumea este ok aici, adică nu se întâmpinați probleme. Mai vine din când în când un cățeluș și prietenul nostru. Copaci frumos, priveliște, răsăritul este din partea aceea, o priveliște deosebită dimineața, da, deci așa. În partea asta va fi apusul, dacă îl judecăm logic. Deci o să fie perfect. No, deci v-am zis, dau la super prețul pieței. Domnule Rosin, vă rugăm să faceți și câțiva pași de dans pentru o reclamă mai bună a terenului. Sunteți de acord? Deci astăzi vă voi prezenta pătrățelul la Valsland. Se numără 1, 2, 3, 1, 2, 3. Filmezi, da? Asta a fost ca bonus, așa, ca să știe lumea de ce mă cunoaște. Acum, cred că o să vă arăt, după cum bine știți, eu am mai multe proprietăți aici, și terenul, am mașină, am cuptor cu microunde, am aragaz, am frigider, vreau să le vând pe toate sub prețul pieței. Aici, după cum vedeți, Passatul, Passat din 1900 toamna, TDI, tot ce vrei pe el, are două roți, este foarte ușor manevrabil, dacă mă chinui un pic în mut, încape lejer două persoane în el, n-ai nevoie de portieră, sari direct, poți să și dormi aici, eu mai mult de asta îl țin că e lângă teren, e aici lângă teren. Aici am descoperit recent că am loc de dormit. Dacă ridic un pic capacul se poate observa așternutul. Și? Passatul, din păcate, nu o să pot să-l dau chiar așa de repede la sub prețul pieții, pentru că, după cum vedeți dumneavoastră, e de colecție, deci puteți observa colecția de pungi, de gunoaie și nu se poate chiar așa simplu, trebuie mai mult, vă dați seama că o să cer mai mult.
cam atât pentru astăzi, o să revin și cu alte filmulețe. Ceau!